Mai dăm o dată. Ne batem iară. Și vedem ce facem. S-a încărcat. Avem aici o zonă cam plet, o să spun. Deploy, că îmi place 12. Cum să fac, cum să fac? Jackmentul la fel. Dar de data asta să-i apărăm puțin mai bine. Ia, nu e aici. Ăștia doi. Așa. Grupa 1. Grupa 2. 3. Ăștia așa. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ok. Voi, vă vreau mai în spate. Am avea aici un avantaj de deal, dar e prea târziu acum să mai am folosit de el. O să-l avem aici. Vreau să o fac. Da, nu, lasă așa. Nu, mamă, ce m-am bulversat. Am crezut că ăștia sunt skin și ea cu scut. Mă uitam. Tu nu avansezi? Tu vrei să-mi spui mie că tu nu avansezi? Ești pe bune? Nu te cred. Ai de capul meu. El nu avansează. Vai, caramba. Cum să nu avansezi, frate? Of, și eu n-am niciun healer. Măcar dacă avea un teranodon să poată să miște rapid. Vai, vrea să atac eu? Nu pot să mai folosesc de elementul surpriză. Nu, asta nu o să vină niciodată să mă atace. Of, doamne, ce-mi făcut voi mie. Nu așa. N-au ăștia range așa de mare, nu. Trag cu racheta. Să încerc să trag cu racheta. Să-i provoc și să-i distrug ăsta. Dacă reușesc să-i distrug bomberul, ar fi bine. Așa ce sunt. E pistolar, dar e pe așa și ăsta e wizard. Ce putere are el? Securitate. Decât acuritate. Îi mărește? Îi mărește zona de la distanță? Băi, ești nebun. Gen distanță, le mărește. Nu te cred, tu deja ai ajuns? Wow, ești genial, frate. Și așa că n-a ajuns ora.
De ce te duci încolo așa? De ce e lucrul ăsta? Ok. Magic. Mai distanța destul de mare. Unde vă duceți, băieți? Până acolo. Hai stați un pic până nu mai vă mișcați. Până nu trebuie să se ducă. Ai tras? Dă-i. Bravo! Bravo! Asta e așa. Nu știu ce fac, am făcut ceva. Am selectat pe toți, nu știu ce am făcut cu ei. Ok, tu vine înapoi. Sau? Ăla stai acolo, dar duc echipul la tine. Ăștia știu de mine? A, știu de mine. Că sunt în boscheți. Cine, mă? Ok, s-a încărcat ăla. Să mai tragem o dată. Ok, trage. Hai, că poți. Eu dai direct. Bravo. Ai dat direct. Mai ajunge magia? Mai ajunge acum? Nu ajunge. Cum să mai ajunge? Nu știu dacă ajunge la aia 2. Ajunge și la aia 2. Pe mine 2 mă interesează. Pe mine că nu ți iei damage. Da, te pune că nu ți iei damage. Mai spate. Mai spate că e belea. Mai spate că e belea și nu și-a luat damage. Au iar din ăștia, mă? Bă, ești nebun. Magic Missile, nu. Nu, e belea. E belea că vin ăștia. Scuturile sus, vă rog frumos. Că trag nenorociții noi. Bagă-te tu, băgați-vă voi așa în față, ca să mai tragă ăștia. Cât damage vă luați? Dar de ce așa de puțin HP? Îmi scade HP-ul? Of, doamne, cât damage își iau ăștia. Tu pe ăla, tu pe ăsta. Te rog frumos, dacă se poate.
Ei, ce făceau? Trăgeau în el? Ai, de capul meu. Mai trageți din bunilor în el. Bă, fraților, voi în cine naiba trageți? Nu ăștia am zis, vă rog frumos. Uite-mă pe ei fug. Nu mai fugiți, mă. Nu, că tot să mor dacă te duci. Dai cu bombe, dai cu bombe. Așa, bravo. Am voi ce tu faceți. Ajută și tu pe ăștia. Ajută-i pe ăștia. Tu tragi după ăla. Hai, ajută și tu puțin, că poate nu trage niciunul în tine. Bravo, bravo, bravo. Și tu te atacă în ăștia. Au, mult damage. Așa. Hai mă, tu nu mai nimerești pe ăla? Ăsta unde n-ai să dus? S-a dus. Te duci să-și, tată, nu glumă. Te duci să știi că nu te mai întorci. Aha, nu, întorci, întorci, întorci. Acum dai. Să fiu atent la HP-ul lui. Pe tine m-ar interesa să vii aici, tu aici. Lordul să fiu atent la el. Ok, ok. Mi-a dat-o. Voi să nu scăpați pe ăsta, ok, gata. Toți pe el. Toți pe el, gen. Chiar toți. M-aș forța ce vreți voi, l-am bătut, gata. S-a distrus, s-a autodistrus omul meu. End battle. Oh, am crezut că nu-l facem. Sincer, am crezut că nu-l facem. Câștigarăm. Winner, winner, chicken dinner pentru Hexacoatl. Uh, Săracul Colos nu prea lăsai să facă nimic că n-avea HP. Mamă, tu cât HP mai ai, tăticule? Nu pot să văd. Mamă, chiar sunt curios cât HP mai are. Cred că mai are un scuipat. Nu-l vede. Bine că a fugit. Bine că a fugit, că dacă nu fugea, nu-l vedeam că trag pușcaș în el. Dar cât damage a făcut ăsta, Lordul? Că Lordul era pușcaș. Cât damage a făcut? Am pierdut 251 de oameni. E ok, e ok pentru ce bătălie, pentru că bătălia zicea că muri în instant. Chiar ok. De data asta cucerim. Ok. Am primit ceva research acolo. Mort. Mort. Faction destroy. Perfect. Perfect. Ia 25 HP. Doamne, ce bine că ai fugit. Bine că cucerim aici. Să mai mergem să cucerim și orașul ăla, dar nu acum. Mai ai niște upgrade-uri. Asta e la Colos. Colosule, îți mai băgăm și armura aici, tată, că ți-ai luat mult damage, nu glumă. După aia la vrăjitor care îl cheamă Hex. Hai, Hex, să vedem. Hex, tată!
Aici băgăm aici la ăla. La forță băgăm Missile Strength-ul mai departe. Pteranodonul la ce level e? Level 10, mai trebuie 2 levele. Ok. Păi băgăm tot. Asta l-am deja, de ce o să mă pună să-l iau iară? La Emu, Charging, Speed. Uh, Replacement. End replacement. Asta aș vrea, o iau pe asta ca să crezi mai mult HP-ul în armată. Ok, ok. Și aici ce de am? Nimic. E, efectiv nimic. Dacă tot am armatele mai ieftine. Mai bine mai așa niște armate de pe aici. Două turnuri. De ce? For what? Două turnuri. Poate să-mi explice și mie cineva de ce durează două turnuri? Number of army. De ce mi-ar dura două turnuri să iau o armată? Aici durează un turn. Sunteți pe bune? Durează un turn. Dar costă prea mulți bani. E din cauza la ăsta? Dar ce treabă are? Că e treabă locală, nu e treabă... Nu, cred că e ceva la zonă. Asta. Din cauza la zona asta. I-am luat oraș cu zona din asta. Construction, building. Și costă mult mai mult. Păi nu, asta e singura zonă pe care o luăm, înseamnă. Da, nu trece mai departe. Asta o să fie ultima zonă ca să avem o graniță minimă între ăștia. Pe de-aia. Acum are sens. Voi 3 și cu voi 4. 4? 80, 70. Eu cât de curând nu mai mi se face altă armată, nu? Nu. Alt tip de armată vreau să zic. Nu, atunci rămâne așa. Și când chemăm pe... Ba da. Dar sunt scumpi. Foarte scumpi. Dar nu, lasă așa. Când chemăm vortexul, când facem vortexul, dăm drumul la aia. Aici n-am nimic, nu? Nu. Ok. Dăm și noi dasa de bani. Sau dăm să nu numește teranul 2. Acum poate pierdem zona, dă să luăm de bani, mai bine. Altceva de construit mai avem, nu? Vrem și pe asta? Hai să dăm și pe asta. Azdamundi își face ultimul heal și pe aia vine încoace și dăm atac. Enter. Nu știu dacă săi. Deci să vedem ce fac. Nu știu dacă am văzut bine sau nu, dar nu cred că mai există... Nu cred că mai există la Nakai. Am dat enter și ne-a dat aici ceva cu magie. Charge, da, și ne crește Vampire, 6 provincii. N-ar fi rău dacă n-ar fi acolo Vampire, dar dăm nu. Refuzăm. Da, știu, de-aia am dat și nu. A luat aia zona. Bă, femeie, tu nu te erai la bătaie? E la bătaie cu ea, deci. Uite, bă, că a ajuns și el pe aici. Bă, ești nebun. Recovery-ul, da, durează mai mult. Nu! Da, bag-te înapoi în oraș. Bag-te înapoi în oraș dacă faci din astea. Îți bătu joc. Voiam să o iei pe apă. Mazda Mundi.
Te-ai făcut și full la HP. Care e, frate, diferența? Oh, nu e nicio diferență acolo. Eu nu aici am. Cel mai probabil să vină din partea asta, am senzația. Vortex e ultima chestie. Asta m-ar interesa, dar pot avea peste 2 turnuri. Ok. Fallen Gate-ul, perfect, Fallen Gate-ul următorul turn își face armata mai mare. Asta, aici. Îi crește armata cu cât? Îi crește, gata, cu un Raptor, da. Sauron Warrior și 3 King Javelin, ok. În plus. Da, e bine, e bine. Oh, nu. Ce naiba? Ți-o înlocuiește, gen. Pe nu-mi place. Am crezut că mărește armata la atâția. De fapt, da, nu mergea, că deja erau mulți. Unu, da, erau mulți. De fapt, aș putea să dau vortexul, 5000 de bănuți. Da, nu. Hai să mai așteptăm. Hai să mai așteptăm, că depinde, poate